Găsit la episodul 2 din Techit alături de Alex și de Art2 și care o închis niciunul. Bun. Deci în off-camera am mai făcut niște iteme foarte multe, uitați. Foarte multe. Arată de ce e în multiplicator. În multiplicator. Mamă câte, bă. Da, cu ajutorul lui Alex, fiindcă a făcut mai multe. Și am și un jetpack, cum se vede. Eu l-am făcut, nu el. Da, el mi le-a făcut și rămân dator. Acum să-mi fac niște armuri din diamond, deci îmi treabă pantofii. Ia bă, ia, ardu. Ia. Aruncă. Ia-le din spate, așa. Mă rog. Stai să faci niște chesturi. Da, avem dark matter, dar n-avem avem red matter, dar n-avem dark matter, știi? Bă, și cum fac și eu plin pantalonii ăia? Cu MFS-ul. Da, ai MFS-ul. Ia mai alți diamante să faci. Ce să-mi fac? Da. Da, pot să fac MFS-ul. Și în episodul acesta vom face MFS-ul. Da. Cum auziți? Neapărat. Deci niște redstone. Da. Diamante ne trebuie. Mă duc să fac un ăsta, un enchanting table. Enchanting. Bun. Deci Eu mai trebuie un bag, că nu mai am loc. Cum ne-a să făceam un alt chemical chest de la? Bă, mai ai un bag? Nu. Uite, toate chesturile astea 4 sunt pline. A mea e goală. Mama mea e plină cu... Da. Cât de tot? Transmutation 3, transmutation 2. E banată. Îți numește alt chemical. Stai că vreau să fac plin energy ăsta nu pot să fac plin energy cristal. Bă. Da. De ce nu pot să încarc energy? Da, stai. Așa. Ne mai trebuie. Ai cineva covalent? Aveți covalent dust de fiecare tip? Nu. Sau un chemical chest? 9, bun. Stai că ne trebuie 8 de fapt, dar Mam. Și dacă nu vom reuși să facem astăzi MFS în episodul acesta, stai că n-am făcut ceva bine. Astăzi din episodul acesta. Da. The fuck. Așa, bun. Nu lăsați ușa deschisă. Deci îmi treabă refined iron acum. Îmi treabă 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Așa și niște lemn. Bun. Să trecem la prăjit. Ai și iron furnace acolo. Da, știu. Mi-am făcut eu. Aha, ceapcă-ul. Așa, ce nu mai... Advanced machine. Deci ne treabă... Stai că trebuie să multiplic. Să nu dați la nimeni accept. Nu dau. Da, și avem foarte puține diamante, cum se pare. Bă, vezi că trebuie să fac și niște iron, bun? O să fac, te rog? Da, fă. Gata. Ajunge. Și da, de aia suntem așa avansați, fiindcă știm Techit bine. Adică Alex știe mai mult decât mine. Și recunosc asta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aveți un iron și un redstone? Stai că nu l-am făcut. 6, 2 și... Sper că vă place de mine. Uitați-vă în spate. Da, este... de unde era dark matter, futuți? De unde? Am făcut, m-am chinuit până acum. Dol.
Dar cum ai făcut Dark Matter-ul? A? Cum ai făcut Dark Matter? Din cărbune de la astea, cam nu? Ce nu este? Alchemical Gold. Da, și geamă. Deci îl întreabă un... Bă, îmi faci și mie un electric circuit, te rog. Stai că încep eu să fac. Electric. Electric bow. Și Avem lapis lazuli. am eu. Dăm, te rog, câtva. Stai că să le multiplic întâi. Că am unul. Mi-am pus Care are niște glowstone? Dar Adică praf din ăla de glowstone. mă duc eu, ne dă dacă îți iau câteva. Două Gata, îmi gata. trebuie, doar două îmi trebuie. Uite, ia de acolo. Așa. Și ne mai trebuie la Stai, asta Adventure, ne mai trebuie Glowstone, atâta ne mai trebuie Glowstone. Bă, Am eu. dar mie de ce nu-mi dai? Hai mă, că l-am aruncat De așa. unde n-ai hai sabie de Dark Metal? Ia, multiplică-ți. Mersi. O să-l multiplic. Da, și mai e un băiat într-un fel. Alex! Te cade? Lasă că și-a pus microfonul pe mute. Oh. Zi. Vrei să-ți fac take tu? Păi ați terminat? Nu am terminat, ți-am spus să nu intre. Atunci revin, mă strigați. Așa, deci... Așa, am dat și mie un iron și un redstone. Care are niște rubber și cooper. Cooper parcă am eu, să țin pe unde. Am 16 Cooper ore. Dă-mi-le și... cui vreau să trebuia? le multiplic. Mie. Ah, Luați-vă mere din chest. ți le borăsc. E multiplicator. Opa. Mișto. Oh! Eu iau ca porc. Ia mă acolo să... Și să fac și o sabie din Red Matter. Dar și pe acest server nu este interzis doar câteva iteme. Doar câteva. Deci... Ups, altceva un pic exile. De fapt nu mai. Să nu încercați să faceți buguri, că luați bani direct. Ce să facem? Buguri. Da. Am încercat și era să îmi iau bani. Mamă, de stai că ne treabă un... 2 ori 6. 2 ori 6, 12. Poftim asta. Care îmi face și mie 13 electric circuit e cel mai tare. Stai țin să văd cum se face întâi. Lag. Și este bulit. Și niște rubber dacă are careva. Electric circuit. Oh my god. Dar n-am rubber. Nu pot să fac. Bă, Alex, ai rubber. Rubor. Cred că nu am. Dacă ați mai avea și Cum un... să n-ai? Am rubber. Stai să... Bagă-le la multiplicat și fă rubber din ele, te rog. Hai să-mi pun un checkpoint la lavă. Are cineva de ăsta cum se numește? Dinamită? Nu dinamită. Redstone și iron. Mă rog, redstone. 1. Da, am redstone, cât vrei. 1, dă-mi. Uite, un. Și vrei un iron? Da, să fac covanes de asta. Și să vedem cum funcționează dinamita. Opa! Parcă n-aveai voie cu dinamită. Uai, ce că se- pu... Ba da, avem dinamită. Pum! Explodează păianjenul. Dar ce dai mă mine, mă? Stai să încercăm. Hai creeper, mai rapid. Bum! A făcut creeperul ca boom. Și da, Alex mi-a făcut, la Alex îi rămân dator că mi-a făcut un jetpack. Eu, creeper în casă. Dar nu explodează, nu ți-e frică. Eu. Nu m-a speriat de el. Vezi că dau cu grenadă, stai. Vreau să dau Bă. cu grenadă în el, unde? Am murit. Marș. Păianjenul explodează. Ca boom, a explodat păianjenul. Gata, am multiplicat și niște Are careva niște pene? pene. Da.
Parcă aveam eu. Nu mai am. Bă, ai făcut rubber. Eu nu. Eu poți să faci crossbow pe ăsta? Crossbow? Da, dacă vrei să fac și ție unul. Nu m-am treabă string. Stai că dau. Stai că pun la multiplicat. Mai bine. Așa, deci am uitat ce vreau să fac. A, da. Mamă, cât string avem, uite-te multiplicator. Doamne, iartă-mă! Așa. Eram... A, că uite. Așa, acum. 2 stone. Stone. Îți faci tu crossbow. Nu fac eu dacă e. Mie îmi treabă. Are careva ceva culoare ca să fac lână albastră sau ceva? Eu n-am albastru, nu cred că am. Albastru. Ard un flacon pentru tine. Ce mesaj frumos a scris acolo? Om, careva m-a atacat. Asta. Așa, deci. Diamante. Tin, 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 tin. Vedeți că vă să fac dacă e un chest de ăsta cu... Dar știați că dacă aveți $200 și dați că private odată, nu vă ia banii și mai puteți să dați încă o dată și încă o dată și încă o dată? Da, pă dracu. Uai, deci pot să fac lână, Ca $300 de 7 ani. Bun. Așa, și fac și un alchemical bag mov sau albastru. Eu asta încerc să fac acum, mă alchimic pe bag. E ușor. Da, știu. Am alb, dar e plin. Îmi trebuie iar 2 iron. Da, Dă-mi deci, tu dacă ai acum să nu mai poți să mă duc sus. Și se uită creeper-ul ăsta pe geam, din norocitul. îmi trebuie un diamond, un chest. Dă-și Care mie are, doi. care are un chest? Îți fac eu acum. Da, n-am. Dă-și mie 2 iron. Dacă e la tine. Spatula! Auzi, Doamne. prostul, de care e? Fraților, are careva un chest normal? Acum fac eu un alchemical bag și după aia fac eu unul. Stai, las că am luat din lemnul tot bun. Auzi, tu ai voie sus la chesturile alea? Alea cu... Astea nici n-am voie la astea. La alea duble vorbesc, de sus. La astea? Da. La asta n-am... Bă, dați-mi că modifi-mă la chest-uri. Să modifi, cum te cheamă? Da. 2000. Deci... Ia uite-te, merge? Stai că-mi treabă niște lucruri. Poți. La La sfârșit să-mi dai și mie ăsta, când termin, să-mi dai canalul tău de YouTube ca să-l fac, să mă uit și eu pe el. Bun, dar încă nici nu l-am postat, nu le-am... Ăsta nici, stai. Are careva un coal? Nu. De fapt, e în chest pe acolo, parcă. Sau uite-te în furnace. dați-mi repede un târnăcop de diamant. Da, Stai poți. puțin. LOL, Da. am disc. Am disc, da? Unde ești să-ți dau târnăcopul de diamant? Sunt aici. Dacă... Casă. În căsuță. Ia și un disc. Găsi. Bă, țigan. Așa. Și că, bă, țigan. Bă, Da, bă, dă-l! Dă-l! Arăt-l! Da, stai. L-am spart, l-am luat din greșeală, nu vina mea. Eram acolo. bă, fraților, care are un coal? Covalent. Stai puțin. Stai. Ai tu, vezi că am luat unul de la tine. La mine sau? De la tine, da. Aia nu contează, n-am ce face cu ele. Lână. Acum am treabă 2 stone. Vezi că stai, îți dau eu cobblestone și făți, dacă n-ai la tine. Da, am stone. Adică am cobblestone. Ia. Uite un creeper prost, maș.
Nu știu ce culoare să-mi fac backpack-ul. Fă-ți-l albastru dacă vrei. Eu mi-l fac albastru. Șmecher. Eu mă uit după culori pe aici să văd ce culori mai Așa sunt. vine ce stă aici. Vreau să mi fac portocaliu, dar să găsesc roșu și flori acum. Ceea ce nu e foarte simplu pe aici, văd că Nu, chiar nu e. am găsit. Da, de ambele culori. Când zic că nu o să găsesc niciodată, găsesc flori. Da. Mamă, lăsați-mă, mă. Fuck, am uitat că... Am uitat că îmi treabă lână normală ca să fac ăla. Mamă, ce... Aoleu! Uite-te câtă lână avem în chest. Ăsta încerc, doamne. Bă, vedeți că a intrat owner-ul. Cine e? A, uite am. Care îmi dă și mie când modifi la chesturile astea de sub scări? Sunt ale mele. Bă, îmi da și mie când modifi. Nu. De ce? Hai. Hai mă, că eu ți-am dat. La ce mega? La ăsta la projecting table. Ăla nici n-are... Cum se numește? N-are că modifi. Că privat. Și eu am la bani de mă sparg. Câți bani ai, man? Și să ce și tu. Dar ia stai atunci, când pun și eu un cristal chest pe jos și îl fac privat. Fă-ți-l. Da, vezi că nu ți se consumă banii. Uite nou. Ce că... Uite nou! LOL, ce sec a fost asta. Nu, am găsit un nou. De-aia, am zis. Ce găină. Cui trebuiau pene? Mie. A dropat găina pene? Stai, să văd. Nu, omor altă găină. Dar chiar nu mi-a din bani, LOL. Eu. Așa, uite, a dropat o pană. Ajunge. Nu știu. Deci să vedem... În acesta ce ne punem. Bă, are careva rubber. Nu găsesc rubber tree, că luam. Nu câte găini sunt pe aici. MFS-ul. Deci, astea se făceau. Așa. Energy cristal avem. Vrea careva lepră? Nu, hai că e pe gratis. Serios. 6. Alex, știi ceva? Alex? De care? Lasă-mă! Da, mă, mai intru sau Știi Nu ceva? mai intra. zi? Ești un idiot. Să-și pula și mori. Ești acasă. Bun, deci ne trebuie 6 din astea. Din... Ce flori. Alo, uite, indigo dye. Refiner, da. Care are rubber. Că ne treabă... Una... 13 electric circuit. Ia că sunt în căutare de flori și de rubber. Trei. A, deci cauți tu rubber. Am găsit floare galbenă dacă vrei. Nu, eu caut roșii acum. Și nu mai știu unde sunt iraulele de... Aia, ți restartează să se văd într-un minut. Cât durează restartul? Câte 2-3 secunde. Ah, bine. Bă, da, dacă vrei am eu flint în stil. Eu nu te de să... Ai floare roșie? Da, am găsit. Ia-o. Vin acasă. Ai o crystal chest. Cum ai făcut neva? Mi-ai văzut chesturile alea?
Cum faci un chest de la? Fain. Uite-te, dacă pun ceva în el se vede. Da, știu. Cum faci unul? Nu știu, am avut. Gata. Mersi. Și acum am treabă refined, nu, treabă rubber. Încă mult rubber. Noi încă mai filmăm? Da, mai filmăm, mă. Doamne, ce m-am speriat. Oh, frate. De ce? Punem pauză. Băi, nu, lasă. Nu vreau să mai fie videoclipul în bucăți. Hai, te cadem. Nu mai tot striga. Dar lasă-mă, mă, să-i fac și lui take-it-ul. Terminați, mă, aia și după aia mi-l faci. Că oricum acum nu pot că sunt un meci de LOL. Zegul. Mănâncă lepră și taci. Hai, mă, odată. Că filmezi? Da, mă. Îmi zice și mie când se deschide serverul. S-a deschis. Facebook. Gata. Deci în momentul în care vreau să intru pe Facebook se deschide serverul. Da. Știu. Da, și mie îmi treabă pene acum, încă multe. Și niște rubber. Au ce incest. Cine are 3 cobblestone? Eu n-am. 3 cobblestone, repede! Cobblestone. Am uite aici. Dar și mie comodifii la acest ăla de sus de cristal. Nu e al meu. Să mele amândouă cristalele. Dar și mie comodifii la unul din mișto rău. Uite ce avem. Ce? Lol. Am găsit un disc. Am și unul. Stai că-ți dau. Modificum RD2. Da. Ia că ți-am dat, că modific. Așa, mersi. De ce? E mai mare și de-aia. Eu mă duc în căutare de pene și dacă are careva... Am eu. Câte? Una. Câte? Una, dar o multiplic. Bun, dă, multiplică-le. Câte ai făcut? Hai, Țin, să-mi fac și eu de asta. Gata. bă, lasă unul acolo sus. No, hai, Lasă-un- pune. Oh my god! Pune și tu un chest de la de cristal acolo. Deci îmi treabă niște... Pune și tu un chest de cristal, da, de cristal aici. Ți-am aruncat pe toate care le-am mai avut. Stai că ți le... Stai. Le-am luat eu din greșeală. Dar nu vrei să împarți cu mine? Ce? Îmi dai și tu că modifică, eu ți-am dat. Da. Hai, ia-le, hai, bă. Ah. Stai. Gata. Mersi. Stai, Ce? trebuie să mai arunc. Pana. Avem destul în chest. Mai sunt? Da, mai sunt. Vezi că sunt aici... Faceți un pachet de lavă. Nu, dar mă duc eu să iau, că știu unde... Dați-mi un bucket de lavă, un bucket că mă duc eu să iau lavă, că știu unde. Stai. Să-mi pun itemele în chest și după aia mă duc. Până aia era să bagi toate itemele deodată în chest. Ia-o. Ajung eu aici în spate la mine. Unde ești? Sus? Da, sus. Bun, Bine, deci ne mai treabă, stai că în asta pun tot ce ne treabă control. Hai că vin să... Așa, brâbă. După aia vedeți că mă duc la ăsta. Să... Eu fac un enchanting room, să avem și noi chestiile de level 30 enchantate. Și dacă, Aleluia. la Red Matter, dacă vreți să vă încărcați itemele, dați pe R sau ce buton aveți. E V. Eu am pe U sau pe I. Cum naiba? Poate sunt în controls. Da, că eu mi le-am schimbat, că a fost altceva pe acolo. Pentru ce am eu doar bani. Hai, merg. Uite, eu l-am pe R și cred că... Unde e la V? În partea asta altă. Sunt în căutare de rubber. Stai că eu mă bat cu un prost. Vezi că dacă mori îți pică itemele.
A, nu Și contează. aici. Am găsit rubberwood. Parcă, Am găsit. stai, așa. Lasă-l. Bun, Urși. bun. Arși. Are MC, da. Hai acasă. Da, aruncă. Hai, pome. Stai că o înmulțesc un pic. Mai mulțește, da. Stai un pic. Gata. Ia-ți rubber-ul ca să... Așa. Dăm bucket. What Oh, the fuck? Ce se întâmplă? fugiți. Ne electrocutează, cred că. Da, ne electrocutează. Stai, unde stăteam? E vreun admin. Pe aici. Auci. Master, fuck. Mamă, Dă cu... eu mă duc în spawn. What the... Ia, stau în mijlocul drum. A, da, uite pe cineva sus. Uite un prost. Cine era? Cine dracu era? E un prieten al meu. Bă, spune să... E mam, cumva? Da. Spune să termine că mă omoară. Bă, vezi că mă moară și pe mine. Nația ta de prost. Ci că termină, fă. Da, e specker, mie îmi place. Pe mine mă omoară aproape. Dă și mie un bucket. Sunt acolo în chest. Bă, Dar spune să spune-le termine. să ne lese. Uite aici sunt 1, 2, 3, 4, 5 de astea. Mai dă ăsta, ăștia noi. Mai dă ăsta noi. Nu. Ia. Ți-am mai aruncat una. Bă. Să nu dați acces la nimeni. Nu. A, da, stai, deci, cu... Vedeți că eu cred că mai fac un etaj acasă. Gata, mai fac un etaj acasă din orange wool și wool alb. Nu, așa, la fel cum e aici. A, din wool alb atunci? Ia, Da. atunci, dar tot trebuie să mai fac un wool alb ca să... Și să-mi fac un alchemical bag. O valentă. Lol. E banat tinelul de zbor. Stai cu... Deci nu știu, cred că ăla e inelul ăla care poți să zbor fără să ai jetpack. Păi da, ăla. Că am văzut mulți, nu știam cu cine mai zboară. Da, aia zboară cu jetpack-ul. Nu cu inelul. Da, nu că avea armură pe el. Bă, Nu poți să văd în videouri. Așa, uite. Ce drăguț e. Ne-am făcut portocaliu la chemical bag-ul. E destul de... Mamă! Ce? Uite de cât e de mare. Uite ce drăguț e ăsta portocaliu. Uite-te la albastru. Uite-mi. Așa, ar trebui să arunc. Asta. Da, și îmi trebuie Cooper. Stai că trebuie să-l multiplic. Cooper aveam pe aici. Nu, Eu vreau vreau- să-l multiplic. Auzi? Să mai lași niște un sticky resin. Stai simplu. Așa, deci uite un sticky resin în caz că mai avem nevoie ca să multiplicăm. Nu crezi? Așa. Așa. Deci, Acum, deci din wool să fac. Electro... Ce... Cum era, mă? Furniz... Stai, deci facem 4. Stați un pic, eu fac ceva acum. Uite wool aici. Deci eu mă apuc să fac asta și iau și diamante și astea să le pun la... Ăsta cum se numește, la... În chestul pentru prețioase. Nu credeți? Că e mai bine? De ce îmi dai mie la vă? Nu știu cui trebuia. Dați-mi acolo. Nu mai îmi trebuie. Mă las acolo, pune și tu în chest. Că nu mai am loc de diamante. Eu nu mai am loc de tot. Și de unde ne-a bani 2 stacuri de sticky resin? What the fuck? Refined item. Modi... Cum era numele tău? A.
I can be with friend. I can be with friend. Ia mă, luați-vă rubăr. Modifi Alex 048, da? Da. Da. Cât rubăr, cât rubăr? Stai, uite. Fac. Mamă, câtă ai? Ce? Cât rubăr ai? Da, uite-te un pic sus în chestul de lângă ălea de iron, să vezi ce e. Că te sperii. Bun, și mai facem... Gata, avem electronic furnace. Așa. Ce e aia? Lol. Numai că trebuie să-l conectezi la ceva electric. Știai? Da, știu, dar punem redstone în loc de ceva electric. Așa, deci. Bă, ce-a făcut mai aici rubărul? Nu mai găsesc electronic ăsta. Chesturile din ăsta. Unde am? Haide, păziți-vă aici. Uitați, se face mai repede. Un electronic furnace. Dacă avem și timere, suntem... Ăla sună așa electronic furnace-ul că sună urât rău. Păi, eu mi-am oprit super, dar e handicapat. Eu modi ceva. Oa. 5... Eu modi. Vezi că în chestul ăsta de cristal nu punem diamante să vadă câte avem. Că ăștia se sperie, ne dau la admin. Nu, punem acolo lemn. Nu știu ce, bă. Iron, redstone, bă, nu mai am multiplicat atât la redstone, că n-avem nevoie de el. Multiplicați și voi niște linii. Ia, burbu. Care are un glowstone? Îți fac eu. Am eu. Dă-mi unul. Ca să-l Deci- multiplic. Ia-l. Ia-l din față, burbu. Bine, ce aici? Deci, vedeți că în crystal chest am pus sticky resin totul. Mamă, Ca dar să cât e prostie avem un multiplicator, frate? Lasă-le acolo că multiplicăm diamante, alte chestii. N-avem diamante, ce să zic. Bă, ci că n-avem diamond-uri, frate. Nu, uite-te un pic în chestul al meu să vedeți ce e în Suntem el. săraci, bă, suntem săraci. Da. Uitați-vă în chestul al meu și după aia vorbiți. Că vă speriați. Așa, avem unul din asta. Deci, să vă spun ceva, o să fac un chest numai pentru prețioase și chestiile astea. Deci aici am golden apple. Bun, mașini. Gata. Mamă. Uai, dar oprește sonorul ăla nenorocit, frate. Eu oprit, uite, sound off, music off. Și de la mine nu e 100%, că eu n-am unul. Eu am căști. Nu faci așa de rău. Nu. Frumos. Facem frumos. Așa. Acum, ce mai... M-am pus să fac etajul următor pentru casă? Da. Dar la fel să fie. La fel. Tot din wool, da? Da. Un geam, dacă îmi dați, ar fi perfect. Stai că vin în jos. Geam. Am. Aruncă-le pus aici în față. Mersi. Îl multiplic un pic. Un pic mai mult. Un pic 3 stack-uri. 21 de fapt, am mult. La fel nu cred că pot să fac cu geamurile astea. Faceți și voi niște... Stai.
faceți și voi două carbon plate-uri. Păi, ai macerator? Care... Avem acela. Bă, care faceți bronz, vă rog? Nu știu cum se face, deci. E greu de făcut. Că îmi treabă două mixed metal ingot. Asta facem... LOL. Stai că am uitat. Mai mult refined iron care Eu pun red metal-ul la prăjit. La multiplicat. Oai, îmi dai și mie câtva tin. Adică las. Am eu timp. Ia, Nu mai am. Oai, că îmi trebuie refined iron. ia de acolo ce ți-am dat. Bine. Vedeți că eu o să dispar toate lucrurile din ăsta. Eu pun la multiplicat ăsta. Bazaltul. Ăsta, doamne, red metal-ul. Nu mă, n-ai de ce. Da, bine. Atunci, mai pun niște linii. Bun. Deci avem MFE avem Advanced Circuit, întreabă Advanced Machine Block. Cum Și se ne face? mai treabă încă 6 la Potron Cristal. Mă întreabă Electric Circuit. Încă mult. Adică... Bun, deja pot să fac două. Pac. Da, bine, eu mă duc să mă apuc de următorul nivel de acasă. Bine, du-te. Bă, fraților, cum încarc și eu la Potron ăsta ne? Fără sau un bedbox? Dar în Badbox nu mă lasă. Atunci cât că părâ. Pe ce mă? Ce să încarci? Cu ce să încarc ăsta ne de mână? Bedbox. Dar nu mă lasă, uite, încarcă tu, încarci tu, te rog. Ia dă să văd. Uite, ia. Mi se pare că cu bedbox. Nu, MFS. Ne trebuie MFS. Dă-l încă, bă, dă-l încă, ia, așa. De la tine. Nu la mine. Da. Ce ai făcut aia? Ca să fac MFS1. Ah. Dar nu-ți trebuie neapărat încărcată. Bine. Îți trebuie la Acum potru. spui. Acum, dar. Treabă niște iron mult prăjit. Care îmi prăjește și mie niște iron, dar mult iron. Auzi, Adică de ce nivel era asta? 1, 2, 3, 4. 1, 2. Am vrea să vă stai bun rău, n-are niciun pic de lag. Da, știu. Bă, ce ai făcut mă atâta scorile? Ce? De ce ai făcut atâta scorile? Fă-le mici, cum le-am făcut și eu. A, bine. Te dai Da. niște lemn de ăsta nebru. Mai trebuie un lemn negru. 36. Așa, gata.
Că penal. Și că ai niște solar penal. Penal. Doamne. De ce sunt oamenii așa de proști în ziua de astăzi? Că așa sunt, cred că. Așa, acum. Să vedem. Așa. Spune-te rog că am 2 iron la mine. Bă, cred că astăzi fac MFS-ul. Așa. Trebuia să pun numele la ăsta, la seria asta de Take It Adventure. Și... Tu ai postat vreun ăsta pe YouTube? Da. Dă-și Da, mie canal. las că-ți dau episod. Bă, care mai are niște rubber? Asta e că am găsit. Era. Ce era să ca doamne? Auzi, mai știi pe serverul ăla când refugărea pe VIP 96 ăla? Cum ne-am chemat? Ce de ăla? Mai știi? Astru? Lasă-l că e concentrat. Vorbim noi doi. Astru e un retard. Astru e un retard. Dacă tot nu ne aude ce vorbim. Serios? Astrue! Vezi că nu ne aude, deci... Bă, retardă. Păi tu de ce nu vorbești? Am treabă. Ce treabă? Zi. Am treabă. Ce fel de treabă? Doamne. Hai, uite, lemn negru aici. Deci treabă... Astăzi bun. Cred că casa asta va mai avea vreo 3 etaje. Păi normal că o să avem, că uite-te ce avem deja aici jos. Ce faci? Bine. Ce ți-a dat voie? Ba. Bun, ne mai treabă la Advanced Carbon, din care facem Coal Dust. Coal Dust avem. Unde-i Coal Dust? Bun, Ce aveți de zice scoal? Coal. Așa spun eu, Coal. Bă, dar cu ce să face Coal Dust-ul? Coal dust? Macerator, parcă. Ia dă mie să văd. Nu, cum să-l prăjesc să facă... Asta e, că nu treabă. Am uitat. Ce? Nu trebuie prăjit, trebuie băgat în macerator, direct. Știu, ca să facă mai mult. Așa, acum. Cred că mai fac până mai încolo, mai fac încă un etaj la casă, că am ce face. Așa, să mă apuc să fac enchant. Ăsta. Și să vedem... Nu treabă, dau. Lol. I can be with friend. Deci, bun. Ops, iar am greșit. Cred că mi-a pierdut enchanting table-ul. Am, uite-l. Asta avem. Trebuie să pun niște tin la multiplicat. Mamă, câte handicapății, sticuri din astea nenorocite sunt. Niște tin. Ajunge.
Ei, na. Așa. Unde treabă? Și fac și bronzul. Nu mai treabă tin. Asta. Și cupăr. Unde-mi pus eu cupărul? N-am doar 10 cupăr, what the fuck? Bă, mai fă un macerator, te rog. Să vă văd cum se face și îl facem imediat. Numai să văd dacă pot să fac enchant pe level 30. Level 41? What the fuck? Stai că vreau să-mi enchant... Bă, vreau să-mi enchantez ăsta-ni bow. Ăsta-ni. Uite, ai văzut? Uite-te, merge de level 41 așa. Ce? Da, mă, chiar. De când merge pe tec... Vreau să- Mamă! Da, nu pot, las. Da, de mult bere, bă. Ai pus tu Bă, cărți, ai pus tu cărțile de bine cum, ai pus tu cărțile cum treabă. Nu că de maxim pe Minecraft normal e 1 e 30. Da, păi bă, te chite ia cumva. Da, merge și 44, poate merge și de level 50. Da, este și de 49, am văzut. Bine, deci trebuie să facem o fermă de monștri. Dar nu mai trebuie, că sunt atâția pe aici, deci... Da, știu. Eu cred că o să fac o cameră subterană pentru chesturi. Chiar fac. Auzi, fac o cameră subterană pentru chesturi sau o fac? Deasupra. Da, fă. Deasupra sau subterană? Cum fac? Subteranul. Bine, o fac din bazalt. Arată mișto. Stai să văd cât timp filmez, întrebare, că chiar nu știu. Mult timp. Eu filmez și 2 ore dacă e nevoie. Numai, eu fac episoadele doar ca să ajung să am parteneriat cu Social Blade. Și filmăm de vreo... Nu știu, stai să văd. Vreo 2 ore? Nu știu, nu cred. Habar n-am. De vreo 2 ore, cred că. Nu contează. Nu mă pasă. Dacă- Pe mine nu dacă mă ai- pasă nimica. Niște chesturi acum, niște torțe, unde sunt? Aha, uite aici. Auzi, fac cu niște torțe pe afară să nu se mai spawneze de atâtea mobi? Da. Treabă. Scheletul mătii mori. Stai că vreau să dau și eu cu arcul ăsta. Să vezi că n-am mai dat de mult. N-am mai dat niciodată. Hai să vezi cum mere, bă. Eu știu, am văzut. Dau în antine. Nu! Stai. O țigan. Ce o țigan. Bă, deci în mina asta, frate, am găsit 18 diamante și restul itemelor care le-am făcut în episodul 1. Da, eu o să mă uit la episodul întâi. Piu! Uai, ce bine mere ăsta, frate. Are MC? Ce? Stai să văd. Nu are, deci... Am să Ia, stai că îmi fac și eu unul acum. știi să-ți faci. Da. E greu să te uiți în ăsta. Deci, 4 iron, un bow și... Un bow! Un bow, bă! Cine-i bow? Nu știu, nimeni, cred că. Așa, că... Alchemical bag. Na, o să fac MFSU astăzi. Dacă știi ce Și mi-a înseamnă. Și mie nu merge să fac un crossbow pentru că trebuie să am un bow Ce, mă? arc.
am un arc care trebuie să am un arc care să fie full. Da, știu. Așa. Încă o dată. Da, Laser aici. rod. Bețe. Bun. O să luăm ingredientele. Da. Dă și mie 2 lemni aici. Ce să-i dau? Dă-mi 2 lemni că să nu mai ies din crafting table. Dar nu pot, că și eu sunt crafting table. Așa. Da, deci trebuie să pun un crafting table sus. 2, 3, 4. Bă, deci o să rămân pe serverul ăsta. E bun că n-are lag. Da, și nu să ai teme așa multe banate. Pe altele n-ai voie nici cu crystal chest. Da, și eu. Deci. Bine. Ce șmecher o să fim, frate, deci o să avem MFS-ul. Bă, Alex, Da, dacă fac MFS-ul, îl pui tu? da. Îi Bun, dau că să- acum o să-l fac. Am făcut 4 stack-uri de crossbow arrows. Eu am făcut 20 și ceva, cred. De stack-uri. Da. Ia să mi și enchantez. Dar nu poți. Ba, știu că merge. Nu. Alex, hai că a făcut MFS-ul. Da? Da. Lol, aici nu merge să enchantez crossbow. LOL, ce ați făcut mai aici? Acoperiți! Lasă. Face subteran. Dar fix acolo unde sunt chesturile mele, cum mai ajung eu la ele? Bă, Lasă că unde pun ești, de... mă? Bă, unde ești? Alex! Hai Aici. sus! Hai sus! Da-te! Ia rapid, poate să faci aia cu să ștergi gunoaiele. Bun. Deci, să ne gândim unde să punem. Îl punem aici? A, dar ce face Pune-le MSF-ul? acolo. Stai. Am găsit iron. What the fuck? Po, Da. FS, da, care l-am făcut eu. bravo! Stai. Să-i pune niște redstone pe acolo, că vreau să... Băi, frate, știi că am stat să fac MFS-ul ăsta, frate? Tot episodul. Diamant, dăm diamant! What the... Dăm diamant! Dar câte Sunt vrei? sus. Stai că-ți dau eu, câte vrei? 1! Ah. Ia, veniți un pic să vedeți dacă e destul. E destul cât trebuie. E bun, e... Veniți jos un pic să vedeți dacă e destul cât trebuie Că-l de... filmez, e Batman. Ce? Eu le zic că le filmez și ei tot mă sună. Handicapați, mă, ce să faci? Veniți amândoi jos să vedeți dacă e destul de larg Stai- și înalt stai și să vii. astea. Bă, dar tu cum ai făcut mai aici? Aici cum ai merem sus? E destul de larg, bun. Puneți și tu un lemn acolo. Ceva. Nu, că eu vreau, stai. Avem niște redstone în... da, avem. Nu, stai. Generatorul. Unde e? Bă, generatorul! Ce generator? Care... Ce, ți-a dispărut generatorul? Da. Care generator? Era la mine în mână și mi-a dispărut dintr-o dată. Generator. Gata, uite. Puțin lag. Da. Și pantalonii îmi sunt full. Este. Și acum vreau să fac niște pantaloni de... nu știu cum, Q, nu știu cum se numesc pe aia. Quantum. Quantum, mai.
Asta e să pun și căpi private. Căpi private. Iridium ore. De unde facem noi rost de iridium ore? Din pământ. Rubber boots. Bă, știi că există rubber boots, nu? Da. Oh my god! Oh my god! Ce să mai fac pe aici? Oh my god, nu mai hai am să fac negru. diamond drill-ul. Cum fac rebaterii? Cu tic. Vedeți că scot un pic că... A, nu mai contează. Bă, Alex, să faci tu un păstani, o baterie. Dacă te rog. Da, imediat. Unde-i Cooper? Nu mai am Cooper! What the fuck? Care se uită la noi, bă? Marian. Bă, hai să-mi dai și mie un Cooper. Eu? Careva. Am. Dăm 3. Aoleu, câte entități. Adică nu, stai că nu au Cooper în treabă. Auzi, puține entități am văzut și eu acum. Puține rău de tot. Foarte. Și eu sunt prost. Bă, Mi-am dat seama de ceva, sunt prost. Trebuia să pun bazalt aici. Acum trebuie să sparg. Mamă, lag, Aoleu. are lag. Ce? A avut lag serverul pentru câteva minute. Stai să fac trape. Să punem acolo jos. Că nu pot să stai așa. 1, 2, 3, 4. 1. Uite ce fain arată cu bazaltul. Mie-mi place. Așa las. Bă, facem și o drujbă. Un chainsaw, Da. dacă vrei. Bă. Bă, Alexe, faci și tu odată o baterie, te rog. Stai. Adică făm două baterii. Că vreau să fac și altceva. Nu-l accepta în casă, bă. Bine că ai pus aici de asta. Alexe, faci și astăzi o baterie? Și că e praf serverul, doamne. Ce prost era. Uite rubber wood. Bă, vină un pic să vezi dacă arată fain așa cu lemn negru și cu ăsta cu... Bă, frate, Da. cum să faci bateriile? Alex! Da. Îmi faci astăzi două baterii. Da, e încărcată sau normală? Da, ea normală. Ai tin? Da, Dacă ai... am câteva stacuri. Dăm 8 tin, 4 redstone și 2 copper cable. Cât redstone? Ăsta sunt deci. Stai. 4 redstone. Da, și ce-ți mai treabă? 2 copper cable. Cooper. Cum se face Cooper cable? Ce e ăla? De fapt nu, deci dăm 6 rubber și 3 copper. 6 rubber și 3 copper. Da. Stai. Stai. Am numai 4 rubber. Multiplică și tu, sau dăm 1 decât. Uite, dar nu se poate multiplica. Oh god. Dar stai că prășesc eu, că avem din astea. What? Stai puțin. Mi s-a închis ăsta, serverul. Nu s-a închis. Nu știu ce-mi zice. Tu ești pe server încă. Mie mi s-a făcut white screen ăsta. I-au dat seama, mă? What? Stai puțin. Revin.
Și imediat. Bă, cum să faci cubărul? Și niște cupăr. Care are cupăr? Alexe! Ți-am aruncat. Unde? Ți-am aruncat de mai de mult. Da nu, că nu mai am. Da și mie, adică stai că am găsit în multiplicator. Ardă. Unde e ăla? Unde e ăla? Marian. Poți să-l omor pe Marian. Nu. Dar se uită la noi. Lasă-l. Mamă, ce mai speria, frate. Bă, dar-mi face astăzi o baterie. 2 baterii. Fă-ți, mă, că ai. Dar nu știu cum să fac. Ce bou ești. Hai, fă-mi, amo. Fă-ți. Dar cum? Caută. Uită-te în dreapta. Dar nu mă arată cum să face baterie. Da-ia rebaterii. Nu, de ce nu treabă? 4. Am venit. Las că știu să fac baterie deja. Nu mai trebuie ajutor. Mie mi s-a burit technicul, de-aia am ieșit, nu de altceva. Bun, stai. De doamne să mă mai lasă să intru. Eu am 2 technicuri, unul care mă cu versiunea 1.4.7. Facem, uite, așa. Gata. Mere. Technicul, da, urma să intru pe server. Lag. Mi-am făcut eu o baterie, numai trebuie să-l pun la umplut. Să facă plin. Așa mi-am pus și waypoint cu casă. Eu mi-am pus casa mea și a lui Alex. Eu pun așa mai ușor. Auzi, noi câte de-astea avem, am putea face și camere din blocuri de diamond. Da, chiar. Dar nu facem nimic. Suntem malefici, bă, suntem malefici și bogați. Bă. Faci ca becale. Ha. Știu. Mulțumesc pentru compliment. Nu credeam că este un compliment, dar mă rog. Asta nu treabă, nu treabă. Vii un pic jos să-ți arăt ceva. Stai. Zi. Ia, îți place cum arată așa? Da. A, deja sunt așa. Oricum lăsai așa, nu? Da. Păi... Bă, Alex, de unde ai Red Matter? De acasă. Uai, vezi Ce- că ăsta, ce ăsta, cau- ăsta te atacă, te atacă. Ce? Îl omor pe Cristinel XD.
Dar eu îl omor. Îl omor pe Cristinel. Alex, îl omor pe Cristinel. Da, omoară. Unde? O plecat? Stai, trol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 
ăla. Mamă, i-am dat una și a murit. Păi ce vrei dacă n-are iteme pe el? Am făcut un diamond drill. Acum... Mă ajută și pe cineva să sparg casa. Mamă, cum taie ce-ai său lemnul, cum taie. Ușor sau greu? Wow, dai o lovitură și se rupe lemnul. Bă, care vrea... Bă, Alex, vrei diamond drill? Alexe! Da mie, că îmi trebuie mie pentru asta să spară mai Da, repede. vreau. Na, hai acasă. Îți fac și ție unul bun? Bine că să termin mai repede camera asta. Că durează o oră. Hai mă, Alex, odată acasă! Stai mă, că eu fac aici iteme, lasă-mă. Vreți bag? Da. Am o grămadă de bag-uri. Nu am ce face cu ele. Mi le dai, nouă. Eu am inventarul full, deci trebuie să mă duc în casă. Până în sus. Nu trebuie mâncare, da. Lag. Lag! Eu n-am lag. A, nu, mie după jumătate de oră mi s-a deschis chestul, de asta zic. Am 3 rubber de unde? A, da, vezi că avem un rubber destul, știi, nu? Da. Dar nu mi le A. da înapoi. A, ce faci cu ele? A, nu, dar zic de asta pentru că avem 1, 2, 3, 5 stack-uri de sticky resin. Bă, ce-ai făcut? Bă, care dracu a distrus ăla ni? MFS-ul. Eu, dar stai că l-aduc înapoi, aduc 3 acasă. Hai mai rapid! Îți trebuie? Da! Stai că le fac din nou. Am făcut fabrica altundeva. Bă, uite, bă, Arudu, hai că-ți dau ție diamond drill, bun? Aha. Mersi. Ce? Poate spargi mai repede decât asta. A, da. Mersi, acum în 3 minute termin. Și dacă vrei să-l încarci, mi-l dai mie. Aha. Asta se încarcă, nu se sparge? Nu. A, perfect. Hai, dăm diamond drill. Dar dăm ăla, MFS-ul. Dar să mi-l dai după aia. Ia bag. Ia-ți bag. Dăm încă. Ce bag? Da, bun. Mersi. Ia, vrei și tu? Ard. Ce? Ia- Stoclesc de la? Vină, da. Am tot portocaliu și eu. Da, las că-ți mai dă unul gratis. Mai am 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Lag! Plec. Plec. Așa, asta e 3 diamante. Bă, Alexe, tu ești omul cu afaceri, eu sunt constructorul. Adică eu Mai fac mult eu. itemele. Da, și eu construiesc. Eu fac itemele. Bă, Alex, unde a dispărut, bă? Eu jos, la subsol. Auzi, tu faci itemele și eu construiesc. Da, Alex, hai să-ți dau diamond. Auzi, ziceai că îți trebuie flint în steel, du-te și ia flint de acolo. Flint and steel, flint and steel. Oh, yeah. Ia flint odată. Lag, stai. Da, gata. Gata. Bă, care și-a aruncat torpor? Eu, dăm toporul. Nu ăla, așa. Ia-le! Bă, Arăd, vrei ăsta ni? Vrei nenorocitul ăsta ni?
Ce? Topor, uite. Ce? Puc, puc. Bă, Bă, dăm și mie Diamond Drill. Dar Stai ți-am să te- dat! Nu mi-ai dat! A, bă, Ba da. da! Da, da. deci, uite, vedeți că am găsit uraniu. Nu ne trebuie. Ăla-i Aia, l-am Cooper, uitat. ăla-i Cooper, ăsta e Cooper. Nu, am găsit uraniu. Avem și portal către Nether. O, mă duc în portal, mă duc în portal, mă duc în portal. Nu, uite, uraniu. Bă, ai să-mi dai să fac un red, ai nu. Ai 4 dark matter-e. Dar Nether. Da. Ia și multiplicați. Auzi, dacă ai putea să încarci ăsta iar ca să... Bă, stai mă că-ți fac Dă-l eu. încoa, dă-l încoa, dă-l încoa. Stai că-ți fac eu altceva. Mamă, dar mor durează. Unde ești să-ți arunc? Să-l încarci. Bă, vino sus, dăm diamante. Sim. 2 diamante, vă rog. Auzi, nu mai trebuie să-mi încarci tu, că îl încarc eu, că văd că pot. Îl încarc în bedbox și gata. Da? Da. Hai, ia-ți-le. Mersi. Bă, dăm 2 diamante. Stai. Și Da. 3 dark matter. Ce să-ți dau? 3 dark matter. 1, 2, 3. Vrei să-ți faci un red matter pickaxe? Nu. Pentru art. Red Matter pickaxe nu se face din Red Matter normal și așa. Da, mă, da, dark matter. Da, dark matter. Dar red matter-ul se face Hai că-i mai lag. De ce lăsați ușa deschisă? Dar tu o lași. Eu? Da. Dăm 3 dark matter. Dar ți-am dat! Eu sunt tot la tine. Uitați-vă un pic aici jos să vedeți ce e pe jos. 1, 2, 3. Hai sus după ele! Iară ți l-am luat eu, frate. Încă una mai trebuie. Dar mă, tu mă dispersi și na. Ia rapid. Mersi. De ce? Nici nu mi-ai dat. Nu. Ba, da, ți le-am dat. Mi-ai dat doar una. Ce una, bă? Hai, de fapt, hai, lasă. O să veniți un pic până Da, jos să vedeți încă că vă una. speriați și pe jos. Lasă că mi-am făcut eu. Ia mă, vino. Ia mă, ard. Stați-mi. Vino la scop. Da, stai că închei și eu episodul ăsta, că cred că e de o oră și ceva. Ce o oră, două. Da, cam asta a fost episodul 2 alături de Art și Alex. Nu uitați like, subscribe și coment dacă v-a plăcut și ne vedem în episodul Și să vă luați lepră. Da. Ciao.